Salut și bine v-am găsit la un episod în care eu și cu Andrei am încercat să facem un win. Nu uitați să dați like și subscribe. Let's go! Bun. Hai să vedem ce putem face în Lazy Lake. Uite câte linii de pune. 2 liniuțe. Eu l-am bune, tu. Foarte. Eu, păi da, aici eu sunt mai la etaj. Știi? Și n-am. Ești mai la etaj. La mai etaj. Aoleu. Ce bună o ai și tu, românele astea. Le aveți, domnule, cu românele. Vai să dudați. Mi-a dat. Nu te auzi, să știi. Pe bune, aceeași armă. Doar că mai bune. Mi-a dat un pump și niște grenade și... Eu am un pistol, miniuri, 3 miniuri și un SMG. Mi le-am dat. Și un pump. A, nu. E... Hai să-ți dau 2 miniuri. Hai aici la mine. Vrei un Unde are? ești? Da, e ok, ar fi bun. La tine, la tine. De fapt niciun... Unde ești? Hai, Aici. vin la tine. Hai, la Ești mine. în casă lui... Uite-l pe unul. Ia tu ăsta. N-am cu ce să trag în el. Au, vezi că vine aici în spate. Cine? Am auzit pași pe aici. Uite-l, uite-l. Unul-i mort. Unde Eu e? pe ăia asta, uite-l, uite-l pe ăla. Dragi, nu ai până să iau lootul ăsta? Stai un pic, o să-i dau uite așa. Vezi, erai colegul lui? Nu are coleg. Ba da, uite-l. Uite-l, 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 uite-l. Stai că mai vine cineva la mine. Din casă. Vrei să mă ajuți? Că văd că e tipul... Tipul era Aura. Deci stai că sunt 2 aici la mine. Sunt 2 la mine. Bine. Unul e mort. A dat live. Lasă-mi și mie niște glanțe sau ceva. Am găsit un pump. Vino aici la mine, aici, sus. Tipul e bun? Următorul sal. Uite-l. Mai e unul, mai e unul. Da, să ne ucim. Dreapta. Unde-i, E mă? sus ăla, e sus. E sus, sus, sus. Nu mai am met. Adică... Unde n-ai, băi, mă, ăla? Nu îl găsesc. Mi-am folosit atâtea materiale degeaba aici. Uite-l aici, cred. Deasupra. Unde poate fi el? What the fuck? Dacă voi știți unde e FPS-ul, Uite-l, mă. l-ai găsit în sfârșit. O, cum? Da, Se pune exact pe crouch când eu dag în el. Mamă. 14 HP, 14 HP. Lasă mie big-ul ăsta, please. Da. Hai să zicem da, hai să zicem da. I-am aruncat un metru, vezi că vine aici. Vine aici. Îl auzi? Ia și Octi, mă auzi? Una e moartă. Vezi că e unul aici. Morți! Ceva. Morți? Bun, bine. Hai că avem destul de multe kill-uri. Vrei tu ăsta?
Nu, am. Bun, Uai, atunci. cât loot am aici! Și oamenii... Uite, Ah, vrei tu ăsta? ai tu acolo, dar eu... Ia uite ce am eu Nemărut. aici. Ia uite ce am eu aici. Mamă. Ia uite ce am eu pentru tine. Ia uite ce am eu pentru tine. Oh, super. Dacă te uiți un pic la lootul meu, Păi ia ce-ți dorește inima. ăsta e al meu. O să iei ce vrei. Ai văzut ăsta? Da, am la fel. Ok, bun. Hai să dăm astea. Hai de ai miniori? Stai. Da. Bă, După ce aceea cap voi. le-am dat. Eu nici măcar nu știam unde să Unul era aici, le-am dat cap la ai niște voi. gloanțe de ară? Glanțe de ară, Glanțe de 226. Da, eu aveam 70. Cu plăcere. Cât loot ai? Cât met ai? 172 și 109, deci hai să mai farmăm. Pentru eu am 13, 60 și 100. Se bat unii, vrei să mergem pe ei? Vrei? Nu știu. Băi, eu Dacă vreau tu să câștigăm vrei. meciul ăsta. Da. Vreau și eu să câștig din asta. Ia uite un pic pentru tine. Da, Ia-l. cum mă găsim și eu. Liniștit că eu am full HP. Eu am sunt full. HP acum. Hai să mergem în zonă. Da. Trag. Uite, vezi că trag mine. Uite-l acolo. Sunt doi aici la mine. Sunt la tine. La Oh, are pistol. Oh, uite ce are! Pump legendar. Hai în Super. zonă. Eu am Cred două că legendare. tu cu loot-ul ăsta ești pâinea lui Dumnezeu. Sunt eu, mă. Sunt eu. Îi rupem pe picior. Pe piciorete îi rupem. Cum ne-au rupt ei, mă. Da. Deci dacă Ei au facem fost- win... Perfect. Cu loot-ul ăsta. Boboc. Uite-l. Unde? Aha. Poți să-mi lași și mie un kill? Așa de duminică? Uite-l că poți să le iau. Hai, vină și dă-i. Mort. Yay! Nu-mi trebuie medkit. Tu ai medkit? Sau ai nevoie? Nu. Mamă, Nu uite-te trebuie. unde e zona. Hai că putem merge. Trebuie să-mi încarc și o armă. E bine că pe drum Am- putem să farmăm. Da, e bine. Mai avem timp câtva. Tipul era Oh. noi și noi. Hai că trebuie să fie meciul nostru ăsta. Mai ales pentru tine, Octa, că n-ai văzut ce arme ai. Cred că nici în safe-ul din Stark Industries nu găseai armele astea. Uneori mai găsești, dar uneori nu. Da, până și dar în Lazy Lake, unde nu-i safe și de-astea. Păi eu le-am Găsești găsit de la arme. oameni. Da, păi... Avem pe 8 tip kill-uri. ăștia au găsit. Da, mie mi-arată că avem 9 kill-uri în total. Eu am 8. Adică eu le-am Da. făcut pe toate. Da, în afară de mine. Deci eu dădeam și în ei și tu îi omorai pe toți. GG pentru tine. De ce îmi dau meci? Nu-mi trebuie. Poți să ții și o meci, nu-mi dă-astea miniuri? Da, poți să ții ce vrei, că eu am 6 miniuri. Mamă, ce m-a speriat cu virgulă cad nasol. Ei crești pedurile? Nu le iau. Le iau Hai eu că până- ajungem repede în zonă. Nu, ce mi s-a părut că am văzut pe cineva, dar era remorca. Mi-am aruncat pump-ul. Deci dacă nu fac Una- win... Cu armele astea. Da. Hai că suntem Dar și eu aproape am de arme, zonă. să fii destul de bune.
Aoleu, ce rău te-ai AUG spus. Epic. Am AUG Epic. AUG, da. Și pump albastru, nu? Albastru și un SMG de ăsta, surprise submachine gun verde. Hai să ne uităm de player din jur. Vrei să mergem pe la Stark Industries sau hai să mergem pe acolo? Vrei să mergem Pe la acolo. Stark? Nu. Ocolim. Chiar dacă trebuie să mergem pe la Ok. Stark, dar ocolim. Ok? Nu vrei să luăm tiroliana? Hmm? Nu Nu, luăm nu, tiroliana? nu că mergem la Stark. Nu mergem la Stark. Nu am chef să mă Ah. bag cu toți fraierii care au puterile lui Iron Man. Stau acolo, stau cum e ce stau în tufișuri și în tot felul de de-astea, te zici cu ei că îți dau 200 cap. Nici nu știu cum am făcut 9 kill-uri. Atât de mult au fost în lei încât. Avem un rift. Așa se numea, mă, rift. Ai Rift. uitat? Da, uitasem cum Stai se să numea. luăm împreună riftul. Hai. Păi da, nu, că poți să-l iei și tu. Da, dar gen câteodată și dispare, cred. Păi sunt prin jur la Stark Industries. Uite. Unde mergem? Stai, ca să știu unde mergem, în curicul. Nu știu, pe partea asta, cam așa, aici? Da, să uite la ce pe undeva pe la avion ca să ocolim Stark. Eu mă pun să văd unde sunt playerii. Bun. Trebuie să luăm undeva. Uite aici, hai să luăm high ground-ul. Deci m-am pus pe ăsta ca să iau high ground-ul. Și stau crud. Ești și tu aici? Aolo, dar nu suntem în zonă. Hai cu mine. Ah. Uite-i pe aia cu elicopter. Hello! Na, deci toate glanțele mele au pe lângă el. Suntem exact în zonă, uite-l. Și toate glanțele mele, la fel, au lângă el. 24 i-am dat. Uite, uite, are puterile. Aoleu. Mamă. Vezi că dă ăla. 24, 24, 24. Mi-a dat damage mult tipul. Aoleu. Ai sniper? Să dai cu sniper în Nu. el? Dă cu rachetele. Aoleu, dă cu rachete. Dă cu rachetele, doamne. Dă cu rachetele ăsta. Dai să-mi bag și un medkit. Bagă-ți medkit. Vino aici. Stai că am eu medkit. Mi-a dat ăla cu lansatorul de rachete. Ai flash-ul? 24, 24. Mai e acolo, stai. 24, 24, E low. 24. Încă are scut, nu-i low. Hai să ies și eu. Să ies din încurcătura asta. Uite-l pe unul. Unde în spate? Hai că poate îmi dă snipe. Da, deci trage și ăsta, nu e. Unde e? Mort. Mort. Uite unde ești tu, ca și unde sunt eu. Vrei să ne ducem acolo? Vrei să stai acolo? Nu, vin la tine. Nu vezi că nu ești cam în zonă.
Atunci vin la tine, mergem acolo. Nu, lasă, am venit deja la tine, hai acolo. Ne da jos. Da. Păi ne-am ispit unul de altul. Uite-l pe ăsta. Unul e mort. Bine. Hai că trebuie să... Uite, ia-ți un pump. Nu, pam, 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 pam. Al meu, al meu, al meu, al meu. Și te de ăsta. Ai meniu sau ceva? Că am nevoie. Puteai să cer mai înainte. But it's ok. Vrei să nu-mi dea ăștia snipe? Că mor dacă... N-au de unde, stai liniștit. Că dacă trag de sus se vede. De unde de snipe. Și nu ne știe aproape nimeni. Da, I-am uite, văzut pe ăștia. Mai sunt încă 4 playeri. Mai îmi trebuie niște lemnuți. Noi suntem în zonă, să știi. Da. Pe aia trag snipe. Hai la mine. Bine, bine. Păi stai că dau cu sniperul din spate. Dau cu sniperul din spate, Titi. Crede-mă că au tras în mine. Dacă știi că am văzut cum au tras, am construit ca disperatul ca să nu alerg. Ai plecat din remorcă? Eu nu-i mai văd. Nu mai au treabă cu noi. Eu. Da, în remorcă să stăm aici, da? Dar trag de pe munte, de sus, Da, de la am văzut, start. Mai am suntem noi văzut. cu încă doi. Noi și cu încă doi. Ăia trebuie să facă cumva să ajungă jos, deci ei au haiul. Da. Da, ei au haiul și o să fie Nevoiți să coboare. nevoit. Hai, trebuie să fie meciul nostru. Nu construi ca să nu le treci. Mamă, nu suntem în zonă. De unde trag ăia? Stai aici. Ăia nu ne văd. Eu, dar nu știu de unde cine trăgeau. Poate e 1v1 acolo sus. Da, poate da. E 1v1 și după aia facem noi 2v1, cum ar fi? Nu prea suntem noi în zonă. Ocolim. Uite, hai aici. Trebuie să avem grijă să nu stea aia camp, să ne tragă. Ia vezi. Aoleu, stai aici. E aici. Deci stai. Să-ți spamezi. Vezi că dă snipe de pe munte. Dă snipe de pe munte. Unul e mort. Vezi? Da, deci haide, fă win, e pe munte ăla. Fă win. Mi-a tras snipe ca... Nu știu ce, e pe munte, da. De spam. Te las să te concentrezi. Vezi că ai ălea lui Silverman. Acolo. Știu că poți, Octi, știu că poți. Are, uite, lansator de rachete. Da, deci ăla nu știu unde stă. Dar o să fie nevoit să coboare, că vine zona. Uite-l, vezi? Ah. Ma. Dar ăla stă camp acolo. Nu. Mamă, Hai, copil, are copac. hai. Copil, Are high copac, cu frunze în cap. Are high ground-ul și e nasol. Mai dă-ți un mini, repede. Hit. Mamă. Hai, Octi, știu cum poți. Dar am pe unuri. Ai grijă să nu-ți dea cu arma aia lui Stark. Haide.
Dacă mă omoară ăsta acum... Da. N-aveam ce-i face, că e spamator! Știi, uite cât de încet construiește, frate.